Astăzi pe masa de lucru avem acest amplificator Yamaha A960, foarte performant, foarte performant. Am pornit să-l demontez, fiindcă are un defect foarte straniu. Stă de ceva timp la noi, a venit la restaurație. Deci a fost la un alt centru de reparații, s-au încercat careva lucrări, ceva s-a făcut, ceva nu s-a putut face și a ajuns la noi, este la un prieten de-al meu și o să încerc să-l repar. Deci am problema pe unul din canale, mai bine zis canalul din partea dreaptă. Ei, și în interior, iată, am găsit așa, deci iată după cum se vede așa, firulețe legate cu bandă adezivă. Iată, aici avem iarăși sârme de tot felul rupte. S-a încercat ceva să se facă. Ei, în fine, urmează să identificăm problema. Deci interiorul este, iată așa, un transformator bine izolat. Avem finali de la Schanken 2SC 2773 și 2SA 1169, tot de la Schanken. Iată și aici avem, s-au mai lipit așa niște fire adăugătoare. Multe șuruburi sunt lipse la placa din spate. Așa. Cumva am extras partea din față. Unde găsim, iată aici așa, butoane, potențiometri pentru reglare de nivel joase, înalte, multe funcții interesante. S-a făcut deja intervenția pe acest amplificator. Am înlocuit careva rezistențe decalibrate, careva din condensatori. Așa, am reglat curentul de mers în gol pe ambele canale. Placa s-a curățit bineșor, după cum se și vede. S-au curățit și plăcile aici, fiindcă am înlocuit și partea de preamplificare, careva dintre condensatori, care erau deja învechiți. Am înlocuit și potențiometrul de balans, fiindcă era nefuncționabil, așa, se auzeau careva distorsiuni. Deci s-a făcut o reparație, o restaurație totală a acestui amplificator. Să mergem în continuare. După cum și vă spuneam, urmează să facem o testare în sarcina de 4 ohmi, frecvența de 1 kHz, acestui amplificator, să-l testăm. Deci totul este funcționabil și să începem testarea. 1 kHz. Mergem până ajungem în clip. Canalul stâng acum se testează. Avem clip. Venim curat. Avem 33 de volți. 33 de volți în 4 ohmi. Pe canalul stâng, Yamaha A960. Și iată, am conectat aici sonda osciloscopului. Sarcina. 33 de volți. Canalul stâng. Așa, acum vom testa canalul drept. Am conectat sonda pe canalul drept și semnalul la fel pe canalul drept. Și să începem. Așa, am clip. Canalul drept. 33 de volți curat în 4 ohmi. Așa. Pentru interes personal, să văd și temperatura. Am 38 de grade. 33. 34. Totul este perfect. Amplificatorul nu are adăugat un ventilator pentru a răci. Deci se răcește de la curenții de aer care circulă prin interior. Avem și rezultatele respective.
Frecvența 1 kHz, sarcina 4 ohmi, tensiunea măsurată 33 de volți, curentul 8 amperi, putere calculată, deci 272 de W în 4 ohmi pe canal și 136 de W 8 ohmi pe canal. Un rezultat foarte bun, un amplificator destul de bun, care a fost produs în anul 1980, este foarte vechi, dar că s-a utilizat piese de calitate pe atunci și s-a făcut totul așa cumva la cel mai înalt nivel. Urmează să aranjez toate firele corect și un test pe semnal audio. Așa. M-am bucurat că totul s-a rezolvat, însă în urma testelor efectuate am constatat că unul din canale are probleme și are probleme destul de grave. Deci, iată, s-a demontat iarăși din nou tot absolut. Am deja 4 ore, caut defectul și nu prea pot să-l depistez, dar am zis că să mă împărtăși și cu voi. Deci, iată, am semnalul la ieșire, la 2V, frecvența de 100 de Hz. Deci, atunci când testez într-un kHz, am totul ideal. Deci, când vin în 100 de Hz pe joase, să spunem așa, iată, mărim și la un moment dat, la 11-12 volți pe ieșire, mi se întâmplă, iată așa, o situație. Deci este un defect destul de grav, greu de depistat. Urmează intervenția. Vă spuneam ceva timp în urmă, acest amplificator a fost realizat în anul 1980, toate piesele sunt de atunci, de calitate bună, au trecut foarte mulți ani, însă condensatorii totuși își fac treaba destul de bine. După ceva timp îndelungat, foarte complicat, am constatat că la frecvența de 100 de Hz și frecvență mai joasă, amplificator operațional IC201, care l-avem iată aici, anume pe canalul stâng, deci nu, canalul drept, right, nu poate amplifica frecvențele mai joase de 400 de Hz. Deci în 100 de Hz când l-am testat, ați văzut ce problemă făcea. Deci dacă vă întâlniți cu această problemă, condensatorii pot fi evident acești electrolitici, însă eu văzând că ei sunt de la producătorul Elna, un producător foarte renumit și mai ales pe atunci se făceau de calitate bună, de aceea cumva am dat vina din start pe amplificator operațional. Evident că cu ajutorul osciloscopului mai ușor am depistat problema fiind în acest amplificator operațional care l-am înlocuit și acum o să vedeți rezultatul. Cam asta-i. Deci să-i dăm startul, este conectat. Așa. Am 100 de Hz frecvența și mergem pe ieșire. Stop. Sunt fără sarcină, deci sunt în gol. Deci iată aici am curat 33 de volți rămas pe canal. Toate că un semnal curat ar mai amplifica până la 40 de volți plus minus, da, fără sarcină. Deci funcționează totul perfect, acel amplificator operațional îmi făcea probleme. Să fie mai corect, am conectat și sarcina, canalul drept. Așa. Deci iată, se aud bobinele. La 100 de Hz am o putere de, să mă bine zis, tot 33 de volți. Deci funcționează perfect, ideal. Intervenția și rezultatul după ce s-a remediat și a doua problemă. Deci îi dăm start. Am conectat sarcina 100 de Hz, după cum se vede. Op, 33 de volți.
Iată, am ajuns și la etapa finală, după foarte multe demontări acestui amplificator, de fiecare dată apărea câte o problemă. Dacă nu mă înșeală calculele matematice, aproximativ ar avea 43 de ani acest amplificator. Și la așa o vârstă era și ceva normal ca să apară diferite probleme. Respectiv, ce a apărut, a s-a remediat absolut totul, făceam una, apărea alta și tot așa mai departe. Într-un final, am finalizat cu acest amplificator, destul de interesant, care are un sunet calitativ.